Doamnelor și domnilor, am alături de mine o persoană deosebită a acestui oraș. Este vorba despre doamna Valentina Stanciu, bună ziua, fondatoarea școlii de dans Vali Stanciu, iar de-a lungul timpului a obținut nenumărate acreditări, cum că a ales o meserie deschizătoare de porți, de drumuri, de pasiuni, pentru elevii care au pășit pragul școlii dumneei de dans. În ce an ați înființat această școală de dans în Oltenița? În primul rând, bine ați venit la noi în casă. Școala de dans Vali Stanciu a fost înființată în Oltenița în 2007. Prin colaborarea cu diferite școli am reușit să dezvolt câteva formații de dans și ușor, ușor am ajuns la performanța care suntem astăzi, în prezent. De la ce a pornit această idee? Bănuiesc că de la o pasiune proprie. Da, pasiunea mea dintotdeauna a fost dansul. De mică mi-am dorit să dansez, mi-a plăcut să fiu profesoră de dans și pasiunea asta m-a făcut să ajung aici unde sunt. Lumea dorește să afle cum poți să obții un asemenea spațiu și bine plasat în centru, pe unde trece foarte multă lume, în contextul în care dorești să-ți începi un business de la zero. E foarte greu să obții astfel de spațiu, mai ales în centrul orașului. Cu ajutorul câtorva părinți care au fost alături de mine, am reușit să obțin acest spațiu foarte mic de altfel pentru trupele care le-am active în cadrul școlii de dans. Momentan nu se desfășoară niciun curs de dans, dar spațiul este foarte mic în comparație cu spațiile pe care le-am obținut în anii trecuți. Probabil într-un viitor apropiat o să reușiți să obțineți un spațiu mult mai mare. Doamne ajută, că chiar avem nevoie pentru copii. Câți elevi s-au înscris la școala dumneavoastră de dans de-a lungul timpului? Aveți un număr estimativ? Nu, cred că pot să spun un număr estimativ. Sunt foarte mulți din 2007, ți închipui că chiar nu le-am ținut numărul. Da. Sunt foarte multe generații, dar mă bucur că nu m-au uitat și că oricând revin la mine cu drag. Da. Pentru orice problemă, mai ales când sunt tineri căsătoriți și își doresc dansul mirilor. La ce concursuri naționale și internaționale ați participat? După cum se vede, la majoritatea concursurilor la care am fost invitați, am încercat să participăm cu ajutorul părinților. Ei au fost sponsorii principali ai deplasărilor copiilor, al costumelor și tot ce a ținut de desfășurarea și deplasarea copiilor. Sunt foarte multe concursuri în țară și în afara țării. Am reușit să ajungem în Spania, în Valencia, la un festival de folclor internațional. Am mai fost la un festival internațional la Pitești, unde am ocupat un loc întâi și un loc doi. Diferite concursuri naționale, la Tecuci, la Bârlad, la Constanța, la Năvodari, este o tabără de dans, era o tabără de dans. București, Buzău, Râmnicu Săraț, foarte multe concursuri naționale. Observ un teanc de diplome aici în spatele meu. Da, nu am reușit să le așez pe toate. Fiți atenți, zici că este un top de coli, chiar mai mare. Nu am reușit să le așez pe toate și cred că este dovada muncii mele de-a lungul anilor. Cum este pentru un tânăr perfecționat pe această aptitudine să îi se recunoască meritele muncii și să acumuleze un tumul de premii care îl vor reprezenta în viață? Păi, hai să mă refer la din mine. Foarte greu a fost să obțin ceea ce mi-am dorit, dar cu muncă, cu perseverență, cu ambiție și cu ajutorul lui Dumnezeu am reușit să ajung aici și să obțin ceea ce am obținut. Cum erau vremurile de atunci în contextul dansului față de prezentul actual? Nu erau... Erau oamenii mult mai pasionați? Erau pasionați, dar nu aveau unde să se afirme. Nu aveau unde să se afirme, fiindcă nu erau atât de multe concursuri. Cred că acum au multe posibilități, multe șanse să își dezvolte această pasiune. La ce emisiuni televizate ați participat de-a lungul timpului și cum
vi s-au părut părerile juraților? Emisiunile la care am participat, nu pot să spun că au fost foarte multe, deoarece am ratat foarte multe din cauza deplasării copiilor. N-am putut să obținem transport pentru deplasarea copiilor și am pierdut foarte mult în privința asta, dar am participat la România Dansează, un concurs foarte bine cotat în România. La preselecții am participat și la România au talent la preselecții. Nu ne-am calificat mai departe, dar totuși mă bucur că am putut să participăm și să încercăm șansa noastră a copiilor din Oltenița. Și puteți să participați în continuare. Și putem să participăm, sigur că da. Noi ne dorim să scoatem în evidență implicarea ONG-urilor în comunitatea locală, iar eu știu că dumneavoastră ați colaborat cu foarte multe ONG-uri de-a lungul timpului. În ce au constat aceste colaborări? Da. De fiecare dată când ONG-urile din Oltenița apelau la diferite programe artistice, la diferite spectacole, nu eram prezenți. Ne doream să participăm alături de și alte formații ale orașului și chiar ne-am împăcat bine de-a lungul anilor și cu ONG-urile. Am încercat să le ajutăm pe cât posibil pe toți. Știu că la Târg Fest, în ziua festivalului propriu-zis, de la scena orașului, dumneavoastră aduceți cel mai mare număr de oameni. Da. Deoarece sunt foarte mulți copii și părinții, bunicii, toți din familie își doresc să vadă copilul pe scenă. Trecând la unul dintre proiectele majore la care v-ați adus contribuția pe această ramură ONG-istică, și anume cel de la Bran, cu peste 100 de participanți din 17 țări europene, pe lângă tematica Active Summer Camp împotriva alcoolului și tutunului, ați expus o variantă culturală specifică zonei și a țării. V-aș întreba în ce mod credeți că îl clădește pe un tânăr acest sport cultural și educativ? În general, tinerii sunt foarte deschiși la orice acțiune sportivă, culturală, artistică și faptul că dansează, că despre asta este vorba, cred că îl clădește pentru a deveni mai departe responsabil în viață, pentru a-și dezvolta personalitatea, Ambiția de a se autodepăși în timp. Bineînțeles. Și cred că se deschid foarte multe uși în momentul când știi să dansezi și ești văzut altfel de ceilalți din jur, oricum. Da, mult mai energic, mult mai sportiv, mai sănătos. Cum vedeți dumneavoastră ideea de Oltenița educată? Cum vă imaginați? În general, Oltenița este educată, nu pot să zic că nu este educată. Sunt foarte mulți copii care primesc o educație bună și la școală și acasă, dar cred că merită mult mai mult să se facă în viitor pentru educația copiilor. Cum vedeți revitalizarea sportului oltenițean? Uitați, noi avem un plan să aducem în parcul de la Argeș piste specifice pentru skate, biciclete, trotinete și așa mai departe, iar domnul primar Milescu ne poate pune la dispoziție echipa tehnică de muncitori, de constructori. Sunt lucruri la care ne pricepem și le putem înfăptui, deoarece noi ne bazăm pe proiectare și informatică, în mare parte. Credeți că îi va încânta pe oltenițeni această inițiativă? Nu știu exact dacă pe oltenițenii îi va încânta, dar sigur pe copii îi va încânta, fiindcă ei au nevoie de aceste spații pentru a-și desfășura activitățile, pentru a-și desfășura pasiunile și sunt binevenite oricând pentru tinerii din Oltenița. Și ce obiective aveți dumneavoastră pentru 2021? Să treacă cât mai repede pandemia. Obiectivele mele sunt, care au fost dintotdeauna, să participăm la concursurile naționale. Dar am observat că ați participat la foarte multe concursuri în afara țării și mă gândeam cum ar fi ca primăria să pună la dispoziție un autocar
pentru aceste călătorii pe care dumneavoastră le faceți și reprezentați în România și în primul rând Oltenița. Ar fi binevenit acest transport al copiilor în deplasări și nu numai pentru școala noastră de dans, pentru orice activitate sportivă a copiilor din Oltenița, fiindcă noi când mergem la concursuri participăm și când suntem urcați pe podium spunem că suntem din Oltenița și reprezentăm Oltenița. Ce vă place la Oltenița și ce nu vă place la Oltenița? Îmi place foarte mult, îmi plac de fapt foarte mult oamenii, sunt deschiși, sunt prietenoși, cel puțin cu noi. Ce nu-mi plac, nu știu, faptul că încearcă să se scuze de fiecare dată când apelăm, când avem nevoie și știu că pot să ne ajute de fiecare dată. Știu. De asta este nevoie de oameni deschiși, atât în administrație, cât și în viața de zi cu zi, când ne întâlnim pe stradă între noi. Nevoie de oameni care pot să ne ajute. Și cu inițiativă. Care a fost modelul dumneavoastră în viață? Modelul meu în viață legat de dans, că despre asta vorbim, Categorii. a fost și va rămâne totdeauna domnul Dan Dumitriu, care de-a lungul anilor, pot să spun, în ghilimele, mi-a injectat virusul dansului. O să-i rămân recunoscătoare toată viața. Dânsul m-a îndrumat spre acest sport. A fost alături de mine, am învățat foarte multe lucruri de la dânsul și el va rămâne totdeauna modelul meu în viață. Vă mulțumesc pentru acest Și eu vă minunat interviu. mulțumesc.